Oriunde, oricând, cu oricine. E vorba că știm de ce ne ține. Astăzi, albaștri ca cerul, Los Aztecas, aștri vegând cartierul peste oraș. Însă sub orice culoare din Los Aztecas să se audă, să se vadă cea mai șmecheră pleiadă cu artiști experți în stradă. Spartachiadă, canonadă, cuvintele-ți rup poarta. Știm să ne scriem soarta, tu ești doar un spart din Sparta. Rupem tot, e potop, din drog, foleu să cadă. Noi când stăm în avangardă, voi toți tremurați în gardă. Exact ca vibratoarele din toate pistele cireată. Ce mai mult de atât dovadă, cu femei nu stăm la sfată. Deci, fără terci, paranteză și acoladă. Dacă încerci, ori te neci, ori pleci cu traume sub coadă. Întrebare să întrevadă pentru orice tip de prată. Ce morții tăi te faci dacă ei să veni în brigadă? Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, Trinitatea când te rupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, pe ăștia trei nu-i poți corupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, Trinitatea când te rupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, pe ăștia trei nu-i poți corupe. Chiri e lider, îi joacă asta pionier. Anii de experiență îl fac șaman peste cartel. Ursul bancher, avocat de cartier. Ai probleme în portofel sau în cazier, du-te la el. Cristi manager, propulsie de elicopter. Se învârte cu echipa, planează la alt nivel. Ăsta e trio, caracter ce suflă cer. Vrei să scurgă ADN-ul pe briciul ăsta de frizer, ha? Se lasă seara, ieșim triadă. Când ieșim venim tornadă. Le facem gura cascadă, la mișto câte o grenadă. Să nu uiți că ești petardă. De bandadă, de bandată, nu întreba că avem grămadă. Te las fărijant, domnule profesor. Pune mâna și revezi materia din urmă. Vino la mine și impresionează-mă, emoționează-mă, starge-mă o lacrimă. Los Aztecas. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, Trinitatea când te rupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, pe ăștia trei nu-i poți corupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, Trinitatea când te rupe. Chiri rupe, ursul rupe, Cristi rupe, pe ăștia trei nu-i poți corupe. 2026, orașul știe. Chiri, Ursu și Cristi Kilogram, triada din Los Aztecas. Yeah.